Bun găsit, dragii mei prieteni! Sunteți pe canalul Karma by Natalia. Vreau să urez bun venit pentru noi abonați și un mare mulțumesc pentru cei care sunt alături de mine de ceva timp. Pentru cei care doresc să atingă un nivel mai avansat de cunoaștere în magia cu rune, vă invit să vă alăturați paginii mele de pe Patreon Karma by Natalia, unde o să găsiți lecții structurate pe module. Recent am început să postez despre formulele runice și stavuri, ce trebuie să ținem cont la crearea lor, diferite sfaturi și subtilități. Abonamentul este de $4 pe lună, material este destul, aveți ce studia o vreme mai lungă. Eu am spus de multe ori că runele sunt un sistem complex și este nevoie de timp ca informația să se sedimenteze în mintea omului. O să las linkul către Patreon în descriere. Și haideți să trecem la subiectul de astăzi. Runa goală, runa lui Odin, runa destinului sau runa Vird. Toate aceste 4 rune întruchipează una singură. Din câte cunoaștem, vechiul futarc sau futarcul cel mare este compus din 24 de rune, formând un sistem foarte bine pus la punct. De unde atunci s-a luat runa goală, runa cu numărul 25? Părerile experților se împart aici. Unii cred că runa goală a fost introdusă pentru prima dată în setul de divinație de către misticul practician Ralph Bloom. Însă există surse unde chiar Ralph Bloom povestește cum a primit în dar primul lui set de rune în Anglia de la o doamnă care practica divinația cu rune, iar setul era deja compus din 25 de rune. Aceste 25 de pietre l-au fascinat și a început să le studieze. Chiar dacă Ralph Bloom nu a fost cel care a introdus noțiunea de rună goală, el a fost primul care a scris despre ea în lucrările lui. Cele mai cunoscute cărți ale lui Ralph Bloom sunt The Book of the Runes, The Healing Runes, Rune Play și The Serenity Runes. În viziunea lui Bloom, runa goală sau runa lui Odin ar semnifica. El spune așa: golul este sfârșitul, golul este începutul. Se are în vedere că consultatul sau subiectul are în față foaie absolut albă a destinului său și ca pasărea Phoenix poate renaște din propria cenușă. Ralph mai spune că runa goală, într-o etalare, mai poate semnifica moarte simbolică, un oarecare sfârșit, necunoscut, necunoaștere ce va fi, un potențial necheltuit, ceva care încă nu a luat contur, karmă, suma acțiunilor și consecințelor, datorii karmice, lecții care trebuie învățate în această viață. În viziunea mea, runa goală are următoarele cuvinte cheie: Odin, gol, destin necunoscut, foaie albă, alegere, interdicție de a vă afla soarta la acest moment, testa caracterului și voinței, datorii karmice, necunoaștere, neputință de a influența situația sau variabilă neformată. Vreau să vă mai spun că runa goală nu este obligatorie în setul de rune. Dacă o aveți, e bine, dacă nu o aveți, tot este ok. În runele carduri o să întâlniți runa lui Odin reprezentată de simbolul Vird. Și haideți să vedem ce semnifică simbolul Vird. Dacă o să vă uitați atent, o să vedeți
că în el încap toate cele 24 de rune. Și tocmai acest simbol i s-a arătat lui Odin în a 9-a zi când s-a jertfit pentru cunoaștere pe copacul vieții. Vird este matricea întregului sistem a alfabetului magic nordic numit Vechiul Futarc sau Futarcul cel Mare, care întruchipează conceptul de interconectare dintre trecut, prezent și viitor. Potrivit mitologiei nordice, acest simbol este într-o strânsă conexiune cu cele 3 norni, Urd, Verdandi și Skuld, zeitățile care țes firile vieților omenești. Vird reprezintă multitudinea de posibilități și variabile a trecutului și viitorului conectate în momentul prezent. Este un simbol foarte, foarte profund care ne duce la gândul complexității împletirii timpului, destinului și a existenței la general. Putem spune că Vird este o metaforă grafică a ceea ce fac nornele la poalele copacului Yggdrasil. În simbolul Vird, dragii mei, încap toate cele 24 de rune de la Fehu până la Dagaz, ceea ce semnifică totul și nimic în același timp. Ca și cum într-o etalare, întrebarea noastră ar rămâne fără răspuns, dar în același timp este plină de răspunsuri variabile care pot pleca în 24 de direcții. Nu se știe ce va fi, ce poate aduce viitorul, dar avem pânza goală unde putem picta orice. Cam aceasta este ideea interpretării runei destinului în divinație, fie că o numim runa goală, runa destinului, runa lui Odin sau runa Vird. Mai poate semnifica că nu sunteți capabili să acceptați răspunsul la această etapă. Eu personal, dacă extrag runa goală de câteva ori la rând, pentru mine este semn să mă opresc din etalare, fie că este pentru mine, fie că este pentru altcineva. Dar desigur trebuie să ne mai ghidăm și după intuiție și se mai ține cont de întrebarea pusă și de runele care se extrag alături. În unele situații, ea semnifică un nou început, începem totul de la zero. Alteori vrea să ne spună că totul este în mâinile noastre, cum vom decide, așa va fi. Și o interpretare mai pesimistă, că destinul este deja scris și nu se mai poate face nimic, că omul ca și cum nu poate influența evenimentele care vor veni. Interpretare care eu aș evita-o într-o consultare și vă explic de ce. Rolul divinatorului sau a unui mentor spiritual nu este acela de a îngropa sau a pune la pământ consultatul, ci din contră se încearcă de a se corecta un anumit curs al lucrurilor, în așa fel ca omul să primească niște instrucțiuni și un plan de acțiune concret. Lucrurile neplăcute, da, se spun, dar cu atenție și se dă de înțeles că este ieșire de la fondul gropii, însă omul trebuie să fie capabil să facă un anumit efort, să iasă din zona lui de confort, să lupte cu anumite vicii, să se elibereze de programe limitative, etc. Deci se încearcă cât mai mult posibil să se dea un curs pozitiv. Cam aceasta ce ține despre semnificația runii goale în divinație. Cât despre norne, eu o să fac poate mai încolo un material separat.
Sunt niște divinități foarte interesante, se spune că nici chiar Odin nu le poate da ordine și nu este în stare să scoată din ele răspunsuri dacă acestea nu doresc să le dezvăluie. Dar despre această temă mai târziu. Atât pentru azi, dragi prieteni, vă mulțumesc și ne revedem la un nou material.